O improvizație pentru rachetă care funcționează cu peleți, după cum se observă. E o simplă țeavă, 80 cu 80. Am vrut să văd cum este cu peleții ăștia. Are o ardere super ca lumea. Numai că, atenție la peleți, m-am fript de vreo 2-3 ori. Luați de la Dedeman și sacul, deci e clar că sunt peleți, am impresia din rășinoase. Am încercat niște variante de peleți autohtoni. A rămas foarte multă scură, s-a înfundat zona de jos, aici. O ardere extraordinară ca lumea. O să spun că m-am îndrăgostit de peleți pentru rachetă. Cum se aude, arde ca lumea. O să fac și o măsurătoare pe aparatul ăla. Așa că recomand celor care își fac rachete să-și încălzească un garaj, mă rog, în fine. Merge și foarte bine și cu lemne, dar chestia cu pereții este că nu bagi mereu. Trebuie să stai atent tot timpul să bagi lemne. Ăștia simplu, gravitațional, cad, se ard. Din câte știu, toată tulumba asta durează cam în jur de 2 ore și ceva, 3 ore. N-am cântărit câte kilograme, dar eu zic că este ok.